Seria Regăsirea puterii interioare, bunătatea, empatia și compasiunea. Episodul 2. Empatia, darul de a simți lumea. Există oameni care nu simt doar propriile lor emoții, simt lumea, simt spațiile, simt vibrațiile celorlalți, simt gânduri nespuse, intenții ascunse, dureri nerostite. Aceștia sunt empatici, nu pentru că aleg, ci pentru că așa sunt construiți. Empatia nu este o abilitate, este o natură, o radiorecepție fină, sensibilă, uneori dureroasă, care percepe ceea ce alții nici nu observă. Dar în spatele acestui dar există și o rană. Empaticul simte înainte să înțeleagă. Empaticii simt schimbarea unui ton, simt tăcerile, simt liniștea celuilalt, simt adevărul care nu e spus, simt dorul, furia, tristețea, frica, înainte ca acel om să recunoască măcar ce simt. Este un dar și uneori este prea mult, pentru că ceea ce simți nu vine filtrat, vine brut, direct în inimă. Empatia te înmoaie, dar te și expune. Empaticii devin adesea sprijinul tuturor, refugiu emoțional, terapeutul prietenilor, locul în care ceilalți se descarcă, cel care înțelege, cel care nu se supără, cel care iartă ușor. Dar asta îi expune unei dureri subtile. Ei simt tot, dar nu primesc la fel înapoi, pentru că majoritatea oamenilor nu au aceeași sensibilitate. Empatia fără granițe devine absorpție. Empatia sănătoasă înseamnă să simți cu, nu să simți în locul celuilalt. Empatia nesănătoasă înseamnă să preiei emoțiile altora, să trăiești durerile lor, să-ți pierzi echilibrul, să te implici prea mult, să devii responsabil de stările altora, să te încarci energetic. Empaticii obosesc nu pentru că simt, ci pentru că nu filtrează. Empatia ca superputere. Când este matură, empatia devine una dintre cele mai înalte forme de inteligență emoțională. Un empatic conștient simte, dar nu absoarbe, observă, dar nu se confundă, iubește, dar nu se pierde, înțelege, dar nu justifică abuzul, rămâne deschis, dar are limite clare. Empatia matură este o superputere pentru că nu vine din sacrificiu, ci din prezență. Empaticii sunt adesea cei mai singuri oameni, nu pentru că nu sunt iubiți, ci pentru că puțini îi pot întâlni la nivel la care ei simt. Empaticul vede adânc și această profunzime sperie uneori. Oamenii se simt dezbrăcați, transparenți și fug, dar empaticii nu sunt singuri pentru că sunt prea mult. Sunt singuri pentru că ceilalți sunt prea puțini și până găsesc pe cineva construit ca ei, ei rămân nedescoperiți. Lecția empaticului: să simtă fără să se piardă. Empatia devine vindecătoare când înveți să spui nu pot acum, să nu mai fii terapeutul tuturor, să nu te mai sacrifici, să separe emoțiile tale de ale celuilalt, să nu te mai lași atras în povești care nu sunt ale tale. Empaticul are o misiune în lume, nu să absoarbă, ci să lumineze. Adevărul final: empatia e un dar divin, dar darul devine rană doar când este nelimitat. Când o întâlnești cu conștiință, devine forța care vindecă lumea, fără să te rănească pe tine.